Acum că tocmai ați aflat de la noi care sunt impresiile după ce am condus noul boss BMW X5, poate că ar trebui să înțelegeți acum și care este anturajul în care se învârte el. Range Rover Sport și Mercedes-Benz ML, spre exemplu. Bosic și Bosurică. Baros niciunul? Baros e la București, e... E Range Rover. Așa. Ok. În plus, ceea ce trebuie să înțelegeți este că această emisiune, de fapt, nu este un comparativ nici între X5 pe care l-ați văzut mai devreme și RRS, nici între ML și RRS și, mai important, niciodată între ML și X5, care sunt două mașini extrem de diferite. Ce mai trebuie să știți? Mașina asta de test, pe care o vedeți aici, este echipată cu motorul pe benzină de 340 de cai pe care l-am condus pe Jaguar F-Type. Iar asta este ML 350. Astfel că astăzi, domnul Costin Giurgea va conduce mașina pe care scrie Sport, iar eu voi conduce mașina pe care scrie S-Class. Iar la sfârșit veți înțelege de la noi ce ne place și ce nu ne place la fiecare dintre ele. Primul pe lista noastră, Range Rover Sport. Chiar dacă nu a primit o poreclă în comunicarea oficială, cum e la modă în zilele noastre, mașina asta arată de parcă nici nu ar avea nevoie de una. Apariția unui asemenea model, indiferent dacă afară este ceață sau nu, e pur și simplu dramatică. Fața e inconfundabilă, liniile care pleacă de pe capotă și aripi sunt viguroase, profilul este atletic, iar spatele este pur și simplu frumos. Interiorul e desenat ca să câștige premii de artă contemporană, iar butoanele sunt mari și plăcute la atingere, chiar dacă sistemul de entertainment se mișcă uneori greoi. Controlul pentru sistemul de tracțiune integrală este intuitiv, iar butoanele pentru reglarea suspensiei pneumatice sunt la îndemână. E un loc atât de plăcut la volan, încât nu prea am fost fericit să cobor ca să filmez cadre pe bancheta din spate, mai ales că asta a însemnat să pun mâna și să verific toate materialele. Din fericire, dorința mea de a sta la volan n-a venit doar pentru că pe bord pare că am materiale de o calitate mai bună. Nu! Am vrut să stau la volan pentru că poziția de condus este excelentă. Tot din spatele volanului am descoperit motorul V6 de 340 de cai și accelerațiile lui gălăgioase. Mașina face 0-100 de km pe oră în 6,9 secunde. Iar dacă am fi fost pe o autostradă fără limită din Germania, am fi aflat și dacă viteza maximă declarată de 225 de km pe oră este reală sau nu. În schimb, noi am condus-o prin munți. Poate că un traseu virajat de maxim 4 metri lățime asfalt nu e chiar cel mai indicat pentru a testa capacitățile sportive ale unui Range Rover, care cântărește totuși destul de mult și e destul de înalt, dar îți dă un sentiment despre ce poate mașina. Iar mașina poate niște lucruri, dar asta nu înseamnă că e sport. Motorul trage bine, e prezent, e plăcut, iar cutia ZF funcționează ca de obicei impecabil. Și direcția e extrem de plăcută, îndeajuns de tare încât să-ți dea încredere pe viraje și cu feedback foarte bun de la ce se întâmplă pe asfalt. Însă la mașina asta nu direcția, nu motorul și nu poziția de condus sunt lucrurile care te enervează, ci ruliu. În completarea poveștii cu ruliu, am ajuns să observ și niște subvirare, ceea ce este orice, numai sentiment sportiv nu. Iar asta m-a dezumflat un pic. Până când am început să o calc din nou de plictiseală. Aici e mișto. Și se și aude frumos motorul. N-ai ce să zici. Se aude frumos, ia uite. La 6000 de ture, nici nu știi când ai mult peste viteza legală. După o repriză dinamică, rapidă, pe serpentine, îți vine o întrebare evidentă. Când ajungi în primul viraj cu Range Rover Sport, atunci este momentul în care îți dai seama cât de multă legătură are mașina asta, de fapt, cu termenul sport.
Și tot atunci este momentul în care te întrebi, oare de ce au insistat indienii să facă din mașina asta un compromis în loc să o facă un Porsche Cayenne? Ei bine, răspunsul este simplu. Pentru că sunt perseverenți de aia. Pentru că ei se gândesc, probabil, în adâncul lor, că dacă a fost posibil ca Range Rover să ajungă să îmbine perfect capacități extreme de off-road cu rafinament exclusivist pe șosea, la un moment dat, Range Rover Sport va ajunge și el să îmbine perfect capacități extreme de off-road, sentiment luxos, exclusivist la interior și stabilitate de mașină sport pe asfalt. La un moment dat. Până atunci, concluzia noastră este simplă. Noua generație de Range Rover Sport încearcă să aducă la un loc ce e mai bun din 3 lumi, într-o formă dramatică și o prezență cuceritoare. Asta, desigur, este mai mult decât aș putea spune eu despre Mercedes-Benz ML, pe care bratul a testat pe același traseu pentru această emisiune. Mercedes ML este acum cel mai vechi model din segmentul despre care vorbim astăzi. Pentru că a fost lansat tocmai la începutul anului 2012, față de noile RRS și X5, putem spune că ML a început chiar să îmbătrânească. Asta înseamnă că, dacă vrei una și ești total nepriceput la configurat mașini, mai bine rogi un consultant al mărcii să te ajute, pentru ca ML să arate acum cât de cât bine pe lângă concurenții săi. În această idee, farurile Big Xenon inteligente, care costă aproape 2000 de euro, sunt o opțiune aproape obligatorie pe mașină. La fel cum este și pachetul AMG Sports, care costă cam cât o pereche de pantofi Jimmy Choo, 3162 de euro. În ciuda prețului piperat, pachetul rezolvă însă problema de a avea o mașină uriașă care să arate din profil ca un elefant pe tocuri. Inevitabil, odată ajungi la partea din spate a mașinii, observăm aici un design special pentru montantul C, clasic pentru clasa M a lui Mercedes-Benz. În spatele haionului uriaș se ascund 690 de litri disponibili pentru bagaje, dar problema este alta. Aici în spate, stopurile, desenul lor, pur și simplu e ceva ce nu se leagă. Sunt triste, asiatice, lipsite de o personalitate germană puternică. Exact. Eu într-un singur fel aș descrie spatele noului ML. Știți cum sunt copiii ăia mici, așa adorabili, frumoși, care râd și la un moment dat te duci așa în fața lor și începi și te faci așa că plângi și că ești trist și începi și să plângi și se schimbă la față și începi și să plâng împreună cu tine. Așa e când cobori și vezi ML-ul ăsta, îl vezi așa în fața blocului sau mergi în spatele meu 100 de kilometri și te uiți la stomac și sunt trist așa și îți vrea și ție să plângi. Și așa la destinație terminată așa și nu știi ce să mai faci, mai plânzi ML-ul la tine tot drumul. Nu e normal. Face ceva cu ștoful ăla să mai râdești un pic mai mult așa, să fii și mai așa, mai plin de viață un pic, nu? Soluția noastră? Păi, simplu. Ocoliți ML-ul astfel încât să nu îi vedeți topurile foarte mult. Trimiteți copiii să umble la portbagaj și voi rămâneți în acest interior minunat. Scaunele sunt mari și confortabile, spațiul este uriaș în față, iar finisajele de pe bord și uși sunt remarcabile. Este plin de piele aici, aluminiu și lemn natur. Ca lux, materiale și finisaje, noi poziționăm interiorul lui ML imediat după noile S și SL. Desigur, spațiul pentru pasagerii din spate este foarte mare, dar accesul este ceva mai dificil datorită gărzii la sol de 25,5 cm pentru modelele echipate cu suspensia pneumatică Airmatic. Odată intrat însă, observi foarte mult spațiu la cap și la picioare și te poți concentra pe alte elemente ale interiorului. Mai merită să menționăm acum sistemele de efecte speciale pe care inginerii Mercedes-Benz vi le pun la dispoziție pe lista de opționale pentru a transforma bestia ML de 2,2 tone într-o mașină foarte capabilă pe teren accidentat și surprinzător de dinamică pe șosea. Pachetul On and Off-Road plus suspensia Airmatic costă împreună 4300 de euro și permit mașinii să se ridice până la o distanță de 28,5 cm de sol. În plus, mai trebuie să comandați și sistemul Command Online, care afișează într-un meniu special comportamentul sistemului Formatic,
al suspensiilor și multe alte cifre pe care să le folosești în toate poveștile curajoase despre locurile grele prin care ai trecut cu ML-ul tău. Până să ajungem la aventurile din off-road însă, Bratu trebuie să vă explice de ce trebuie să cheltuiți banii pe suspensia pneumatică Mercedes-Benz, pentru că ea transformă un simplu ML într-o mașină la fel de confortabilă precum un clasa S. Eu nu am glumit deloc și nici nu am vorbit aiurea când am spus că mă urc să testez mașina pe care scrie S-Class. Pentru că ML-ul nou asta este un S-Class al segmentului său. Nu S-ul nou, nu. Dar S-ul vechi. Și asta este mare lucru în clasa asta. Ei bine, asta este principala calitate și principalul motiv pentru care ar trebui să vreți să testați și să cumpărați un ML. Acum, adevărul golgoluț este că dacă veți merge în aceeași zi să conduceți toate mașinile din segmentul SUV-urilor premium, la sfârșitul testelor veți realiza că ML este fascinant printr-un singur lucru: confortul deosebit pe care îl oferă suspensiile. Airmatic este o dotare minunată care filtrează perfect impuritățile drumului, iar antifonarea foarte bună asigură și o liniște remarcabilă la interior. Senzația că mașina asta te rupe de lumea din exterior atunci când o conduci este unică în istoria SUV-urilor. Barele stabilizatoare active au fost introduse ca opțiune, pentru că Mercedes-Benz a vrut să recupereze terenul pierdut de generația anterioară la capitolul dinamică. Sistemul de bare stabilizatoare active se numește Active Curve System și costă extra 3.844 de euro, o sumă importantă care se adaugă la prețul mașinii, dar absolut necesară dacă nu vă place să vă simțiți de parcă săriți pe geamul din stânga la un viraj negociat mai rapid. Acum, desigur, nu săriți într-un Mercedes-Benz ML cu bare stabilizatoare active, treceți pe sport și atacați virajele ca într-un Porsche Cayenne. Pentru că în Mercedes-Benz ML, cu toată electronica și suspensiile întărite la maxim într-un mod minunat, tot va exista o inerție foarte mare datorată greutății destul de mari, care va duce inevitabil, dacă nu negociezi virajul fix, exact așa cum trebuie, la o subvirare magistrală. În fine, nu putem încheia materialul fără a vă spune și crudul adevăr al cifrelor. Prețul de pornire pentru o mașină precum cea din testul nostru este mare, chiar dacă e mai mic cu vreo 3.000 de euro decât modelele comparative de la concurență. 60.319 euro costă acest ML, adică 1.001 euro pe lună prin BCR Leasing, pe 5 ani cu avans 20%.